orice au înviat odată, chiar mari preoți s-au mirat. Soldați romani fugiră îndată, Iisus Hristos s-a înviat. Cântați cu toții de bucurie, pământul mare, lung și înlat, minunea mare să se știe, Iisus Hristos s-a înviat. Amin. Pentru tine, pe o cruce a murit, pentru mine, pentru tine, din dragoste s-a jertfit. Pe o cruce la Golgota, între doi tâlhari cuprins, s-a jertfit pentru omenire focul dragostei nestins. A plâns cerul și pământul, florile ce-au înflorit, marea s-a cutremurat, chiar și timpul s-a oprit. Cum? Un om nevinovat, pe o cruce să sfârșească el ce-a învățat poporul să ierte și să iubească? Cum, atâta suferință e răsplata ce i-ați dat, pe o cruce între tâlhari, să moară crucificat? Încă o filă se întoarce, se mai scrie încă în carte, omenirea încălduce pe Mântuitor spre moarte. Azi, păcatul e la culme, ba nu-i rege pe pământ, iar iubirea se răcește precum scrie în cuvânt. Totuși, peste tot și toate, se aude o voce sfântă, Doamne, iartă-i încă o dată, viața le binecuvântă. Omenirea cea pătată de păcat întrogostită a răstinit adevărul, a dopune adevărul. Adevărul a murit, dar fi neprihănit cu moartea umilință, cu învierii biruință. Ură fără de măsură, moartea dragostei cerută, ea a dat prin ea docol și a lăsat mormântul gol. Moartea ne-a pătut ținea, la întuneric dragostea, biruința a fost de plină pentru lumina divină. Bucurați-vă, popoare, dați cinste cu ardoare și adevăr în veci nu moare. Răutatea ta de lup, sfârșind divinul trup, și el cu bunătatea învins răul și moartea.